Deși în ultima vreme au căzut în uitare, superstițiile românești s-au transmis de-a lungul timpului, din generație în generație. Cernavodenii consideră că trebuie să ținem cont de învățăturile primite în urmă cu zeci de ani de la bătrâni. Singura care poate dovedi sau nu veridicitatea miturilor sau a superstițiilor rămâne însă realitatea. Mai vechi sau mai noi, un lucru e sigur. Miturile și superstițiile au existat dintotdeauna. Cernavodenii respectă cu strictețe unele vorbe din popor, devenite adevărate motouri zilnice după care se ghidează. Cea mai importantă superstiție pentru cernavodeni este să nu dea bani de lunea, deoarece acest lucru atrage după sine paguba financiară. Și feritul de ochi sau întoarcerea din drum la vederea unei găleți goale sunt superstiții de care se ține cont. Sunt mulți, chiar și cunosc cazuri de oameni care... Lunea nici nu-și cumpără pâine dacă nu și-a luat, că nu cheltuie banii lunea. Bă, eu văd că cheltuie și lunea, nu țin cont nici de pisică și tot așa merge. O singură dată. Și ce ați făcut când ați fost de ochiată? Am mers la băbuțe, mi-a descântat copilul și mi-a trecut. Eu nu dau din casă, să știți, bani de lunea. De ce? Se spune că vă ia sporul. Da, ia sporul din casă. Deci asta este o superstiție până la urmă. Da. Dacă vă este cineva cu gunoiul gol în cale, la fel? Într-o așa, gata goală să nu iasă cu gunoiul, că e supletistii. Deci toate sunt superstiții, mai credeți totuși? Da. Realitatea le-a arătat cernavodenilor că unele mituri conțin ceva adevăr, iar altele sunt doar zvonuri perpetuate odată cu trecerea timpului. Dar există și cernavodeni care nu au plecat niciodată urechea la vorbele din bătrâni. Vi s-a întâmplat vreodată să vă întoarceți din drum dacă vedeți vreo pisică neagră? Păi, dacă e pisică neagră, ce? E o diferență între pisica neagră și albă? Atunci, tot animale. Dacă coboară și o arată în pom ceva și trebuie să o iei la fugă înapoi acasă. Dar știți că sunt multe persoane care se ghidează după aceste lucruri. Sunt oameni care sunt superstițioși așa, din firea lor. Dar superstiția face parte din concepția omului. Deci dacă ești, cum să spun, normal, pregat pe o problemă anume și trebuie să o rezolvi neapărat. Dacă iese pisica, nu mai rezolvi. În ceea ce privește proveniența acestora, nimeni nu ar putea identifica cu exactitate de unde și cum au luat naștere superstițiile. Un lucru e sigur, indiferent dacă le respectăm sau nu, trebuie să existe pentru fiecare dintre noi o limită, pentru a putea delimita zvonurile de adevăr.